Hassan, îl vedem pe Mohamed Darami, care obține lovitura de la 11 metri pentru Danemarca. Iată. Bă, ești nebun? Cum să dai, mă, penalti la așa ceva? Țai, și uite că și marchează. Bă, dă-o încolo de treabă. Nu se poate, frate, nu se poate. Arbitrul ăsta e praf. E praf, nu e arbitru, e albitru. Dă-l în pana mea. Țai. Balonul ajunge la Olaru. Olaru, șutul lui Olaru, bară! Și, da, mă, da, gol, mă, bine, mă, România, mă, atât, mă, atât, calificare, suntem calificați, atât, bine, mă, suntem din nou la campionatul european, se știe, ce nebunie, atât, bravo, băieți, mă, bine, mă, da, mă, am luptat și ne-am calificat, bravo, băieți, bravo. Aici ne aflăm după meci, locul unde comentăm tot ce ține de un meci, faze, goluri, jucători, arbitraj, tot. Eu sunt Adi și în primul rând vreau să-ți spun că nu am văzut acest meci. Am fost ocupat cu treabă, eu sunt în UK, lucrez tot timpul, așa că mă uit la meciuri când pot. Și la acest meci nu am putut să mă uit, după aia am văzut golurile, am citit rezumatul. Și am fost extrem de fericit că am aflat că acest egal ne-a fost suficient pentru calificare. Bravo, băieți! A doua calificare consecutivă la un campionat european de tineret. Lucru mare pentru o țară ca România. Foarte mare. Ești de acord cu mine? Păi, arbitrul ăsta era cât pe ce să ne fure calificarea. Dar am văzut din rezumat că pur și simplu a fost praf, tămâie, pulbere, pentru că așa cum nu a fost pentru ei penalti, tot așa nu a fost nici cartonaș roșu, din ce am văzut în rezumat. Deci a fost praf, a făcut talbeș-balbeș. Dar noroc că cu toate acestea ne-am calificat. Am citit și despre finalul, cum să zic, hilar, în care ai noștri au pasat în continuu timp de 10 minute, iar ei nu ne-au atacat. Asta e, ambele echipe au fost mulțumite cu acest rezultat, deși dacă eu aș fi văzut așa ceva, nu aș fi fost mulțumit. Sincer îți zic, ca de obicei, că tot timpul sunt sincer, eu vreau să văd fotbal, frate. Deci nu e ok să ai un om în plus și să nu ataci. Bine, știu, da, era în joc calificarea, puteau să te prindă pe contraatac, să îți dea gol, să te bată. Dar, bă, totuși, puteau în 10 oameni, tu fiind în 11. Nu-mi place, nu-mi plac asemenea faze, nu îmi plac. La fel cum, de exemplu, nu-mi place jocul CFR-ului în cupele europene când se apără, chiar dacă are un om în plus sau doi, cum a făcut sezonul trecut. Și eu când văd așa ceva zic, mie în primul rând îmi place jocul. Normal, contează rezultatul, dar și jocul, frate, că altfel nu mai mă uit la jocuri și doar citesc rezultatul, mă bucur pentru rezultat și asta e. Dar totuși, fotbalul e un joc pe care vrei să-l privești, nu? Timp de 2 ore. Vrei să te uiți, să te bucuri de ce se întâmplă acolo. Că altfel nu te mai uiți, nu? Zic și eu, asta e părerea mea. Părerea ta care este? Trecând peste asta, reveni la calificare, foarte bine că ne-am calificat. De-abia aștept campionatul european de anul viitor, să vedem ce o să facem. Sper să nu mai fie corona, sper să nu-și bage corona coada. Și apropo de corona, și-a băgat coada în favoarea noastră de data asta și a oprit echipa Norvegiei să vină la București și posibil să ne bată din nou, că asta e, sunt mult mai buni decât noi, trebuie să recunoaștem. Când îl au pe Haaland și Odegaard în echipă, ce poți să speri? Acum urmează meciul cu Irlanda de Nord, pe care trebuie și sper că îl vom câștiga. Meci care va urma în câteva ore și asupra căruia voi reveni imediat ce se va termina. Iar până atunci, luăm o scurtă pauză. Pam, pam! Și am revenit și sunt total dezamăgit. Tocmai ce s-a încheiat meciul, 1-1, am reușit, suntem în urna a doua valorică pentru tragerea la sorți, pentru campionatul mondial. Dar, cum am reușit asta?
Păi, cu un egal tras de păr, pe care l-am reușit de extremis, în urma unui joc foarte slab al nostru. Ei au fost cei care au deschis scorul, noi am egalat pe final. În rest n-am avut ocazii, n-am avut nimic, posesie și atât. Nu știu cifrele din ce am văzut eu, dar din ce am văzut eu a fost un joc plictisitor, cu atacuri sterile din partea noastră. Nu mi-a plăcut absolut deloc și se vede pe fața mea, nu? Dar noroc cu vecinii, noroc cu sârbii care au demolat Rusia și astfel, uite așa, am ajuns și noi în urna a doua valorică. Urnă în care nu avem ce căuta. Ești de acord cu mine, frate? Deci nu avem ce căuta. Irlanda de Nord a reușit, de când joacă ea în Liga Națiunilor, doar 2 puncte, doar 2 egaluri. Cu cine? Cu noi. Mai ții minte, bine, nu știu ce vârstă ai, dar să știi că noi pe vremuri băteam Anglia, care este cea mai puternică echipă din Regatul Unit. Iar acum facem egal, ne chinuim să facem egal cu una dintre cele mai slabe echipe din Regatul Unit. Ce am fost și ce am ajuns. Da? Ca să vezi. Locul nostru este în urna a 3-a. Ăsta e adevărul. Ăsta e adevărul. Asta e. Noi cu Belarus, acolo jucăm bine, câștigăm cu 5-3. Bine, nu știu de ce 5-3 și nu 5-0, dar mă rog. Da? Ăla e locul nostru, acolo. Tare, tare dezamăgit sunt de joc. Ce spuneam mai devreme? Apropo de meciul național de tineret. 2 egaluri, 2 rezultate foarte bune, care ne-au adus ce ne-am dorit, dar haideți să nu punem mizeria sub preș. Eu sunt tipul de persoană căruia îi place să facă curat în casă, să fie casa curată. Dacă văd praf, îl șterg. Nu pun ceva deasupra și zic că e curat. Pentru că nu e curat. Chiar dacă pare că e curat, nu e. Noi, chiar dacă suntem în urna a doua valorică, nu merităm, nu e valoarea noastră. Asta e, din păcate, din păcate. Trebuie să lucrăm în continuare, să producem jucători care să ne ducă într-adevăr în urna, nu a doua, a întâia, dar pe valoare. Așa cum am fost în trecut. La. Până una alta, acestea au fost meciurile echipei naționale. Aceasta a fost reacția mea după meci. Reacția ta care este? Haideți să o aud în comentarii și hai să-i dăm drumul la discuții. Pentru că aici, după meci, discutăm tot ce ține de un meci. Jocul, jucătorii, fazele, golurile și arbitrajul. Se știe. Și tu, nu uita, dacă îți plac reacțiile mele după meci și vrei să te afli aici de fiecare dată, după fiecare meci, după fiecare vlog, atunci abonează-te. Dacă îți place ceea ce vezi, dă un like și nu uita, dacă vrei și ai timp, să te uiți la reacția anterioară. Până data viitoare, îți mulțumesc pentru vizionare. Pam, pam, mua!